Bună ziua, dragii mei, și bine v-am găsit la ora de informatică. Pentru astăzi v-am pregătit o lecție nouă și anume structura repetitivă cu număr cunoscut de pași sau structura pentru. O să vedem în cod blocks, se numește for, pentru că este în limba engleză. Ce face această structură? Ne ajută să repetăm de un număr cunoscut de ori niște instrucțiuni. Spre exemplu, vrem să calculăm suma primelor n numere naturale. Să zicem, spre exemplu, că citim un n de la tastatură, care are valoarea 5, și vrem să calculăm suma 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5. Acest lucru se poate face foarte simplu cu această structură repetitivă. Știm de câte ori repetăm adunarea, pentru că se dă de la început n, adică numărul de pași. Pentru aceasta vom avea nevoie să declarăm la începutul algoritmului nostru n, numărul n, adică numărul de pași, și anume până la cât vrem să mergem. Vom avea nevoie de o variabilă i de la indice, cu ajutorul căreia vom ține minte la fiecare pas unde ne aflăm și numărul pe care trebuie să-l adăugăm în sumă și, bineînțeles, o variabilă sumă care inițial va lua valoarea 0. Mai departe vom citi numărul n, dar înainte de aceasta o să cerem utilizatorul, o să afișăm un mesaj prin care cerem utilizatorului să introducă această valoare n. Introduceți o valoare pentru n. După care o să facem citirea cu ajutorul instrucțiunii CI n. Bun, după ce am citit n-ul, știm de câte ori vom repeta și ne vom folosi de această structură repetitivă for. Pentru, atenție, i-ul nostru, indicele, va fi folosit pentru a verifica la ce pas ne aflăm, de unde începem și până unde mergem. I-ul nostru va porni de la 1, deci se inițializează indicele cu 1, punct și virgulă, după care verificăm dacă numărul nostru a ajuns la n și o să vedem imediat dacă nu a ajuns la n, ce se întâmplă. Pur și simplu punem în sumă valoarea acestui indice. De ce? Pentru că i-ul va lua întâi valoarea 1, îl punem în sumă. După care verificăm, este i mai mic decât n-ul citit de noi? Este, înseamnă că putem continua și anume putem crește indicele cu o unitate. Acest lucru se scrie i++. I++ sau i egal cu i plus 1 este unul și același lucru. Acesta este formatul structurii repetitive for. Se inițializează pasul, se verifică dacă nu am ajuns la final și dacă nu s-a ajuns, se execută instrucțiunea sau instrucțiunile, după care se incrementează indicele cu o unitate, da? Se trece la pasul următor. Și se continuă această repetiție până când i-ul ajunge la valoarea lui n. În momentul în care s-a ajuns la valoarea n, se iese din această structură și nu avem altceva de făcut decât să afișăm suma. Și o să scriem așa un mesaj, suma primelor. Și acum o să trecem n-ul, pentru că nu știm exact cât va fi. Numere naturale este suma. Bun. Putem să facem o rulare a acestui program. Vă reamintesc de aici de sus, de la Build and Run sau F9. Se va deschide consola noastră unde vom face o probă, să zicem, hai să spunem n egal cu 4, pentru că 1 plus 2 plus 3 plus 4 ne dă valoarea 10, să fie ușor de verificat. Doar introducem numărul și veți vedea că la consolă va apărea automat valoarea 10. Vă mai scriu aici un comentariu. Aș vrea să scriu aici un comentariu în care să spunem așa: i-ul pornește de la 1, apoi pentru i care ia valorile 1, 2, 3, puncte, până la valoarea n, da? Atenție, n-ul v-am zis, nu îl cunoaștem de la început, în funcție de ceea ce introduce utilizatorul, atât va fi n. Dacă
I-ul nostru este mai mic sau egal decât n, deci nu s-a ajuns până la această valoare, atunci suma devine suma plus I. Și I-ul se incrementează, îmi cer scuze, se incrementează cu o unitate. Ce înseamnă asta? Va crește cu o unitate. I egal cu I plus 1. Sau I plus plus, v-am zis, înseamnă unul și același lucru. Încercați și voi această problemă și dacă aveți nelămuriri sau dacă ceva nu funcționează, puteți să-mi scrieți pe adresa mea de e-mail sau pe numărul meu de WhatsApp. Aștept poze cu problema rezolvată și întrebări dacă aveți. O zi bună vă doresc!